Hai, salutare toată lumea! Eu sunt capitan... lol, așa dau zoom-ul. Salutare, eu sunt capitanul Timo, sunt cu Iafair aici și... Hello, hello. Și jucăm Slenderman The Arrival. De fapt, joc Slenderman The Arrival pentru că, din păcate, nu este multiplayer să-l fi luat și pe Iafa ca să nu mă cac singur pe mine. Bine, oricum l-am luat pe Iafa, dar nu contează. De data asta nu mai suntem cu tuții sau cu gâscă sau cu ștefuți din cauza că Blue IC Studio nu contează. Din cauza că ei doi au murit. Nu, din că și asta mi-ar plăcea, ei trei. Dar din cauza că nu au vrut futu în gură, gâscă joacă left și noi doi trebuie să jucăm după ce termin eu de filmat aici cu el. Și aia doi se joacă Minecraft. L-am dat afară pe tuții din clan. Ce clan? Ăla de pe Gamester, TTD. Mamă, deci... mă cac pe mine că o să vină noaptea și o să belesc pula. Sunt sigur de asta, o să se întâmple. Bun, dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, să-l violați acolo și să-l rupeți în două. Dacă mai vreți... Care de like mă violează. Dacă mai... Bă, dar se mișcă jocul ăsta în două frame-uri. Bine că e 2013 și mai este și cracat. Stai așa. Oh, gata. Frame-ul. Sper să nu trebuiască să mă speriu. Pentru că nu vreau asta. Zi-mă, știu ceva, în pula mea, nu mai stau acolo așa. Da, eu sunt Rafael. Bine v-am regăsit la un nou... Pe bune? Serios? Da. Da, ce vrei să zic? Bă, în pula mea, nu știu, dar numai să zici ceva. A, uite, acum și mă las să fug. Mișto. Aha, și se făcu noapte, nici bine n-a ajuns să iei în pădure, că deja e noapte. Bă, penis în gât. You don't have a flashlight. Văd! Mi-am dat seama că n-am un flashlight. Penis în gât. Acum mă duc în casa asta, nu mă... Ma, Iafa, trebuie să dau eu cu click-ul, trebuie să împing eu cu mouse-ul ca să deschid ușile. Penis în gât. Oa. Da, am scris acolo așa că trebuie să... I can't thank you enough for coming out all this way to help me out. Da, sigur, am venit să te fut în gât. Bă, dar ce dezordonată e casa asta, și e casa mea. Hi. Ok. Mamă, n-am văzut ăștia până acum, tu vezi? Eu nu m-am uitat până acum la ele, n-am văzut desenele astea. Ma, penis. Bă, eu n-am închis ușa la intrare în pula mea. Din aia, Dacia Golan. E din aia cu motor... Electric. Nu, e din aia, e cu motor... E din aia pe gaz, e cu motor 1208 gaz. Zero. Ma. Mergi cu ea 200 de kilometri. Mă, ce ești nebun la cap, 500 de kilometri mergi pe aia, mergi pe jos? Ești nebun la cap pe un leu, bă, oricum o fi electricitatea ieftină. Da, eu cu Dacia Golan 08 gaz, 1208 gaz. Bă, deci e mașina de care lui Elon Musk e frică. Bă! Penis în gât, penis în gât, penis în gât. Eu nu mai vreau să plec. Da. Penis în gât. Tu da, dar eu nu. Run, bitch. Nu, trec casa. Ce acolo? Aha, missing. Aha.
Exact ce vreau eu, missing. Nu prea vreau deloc, nu că zic eu. Bă, eu nu cred că ar fi o idee bună să intru în casa asta. De-aia o să și intrăm. E clasic, Timo. A, penis în găste, așa că se blurează imaginea, sigur e penis în gâtă la pe aici. Surprise, motherfucker! Bă, tu ce penis în gât cauți aici? Du-te! A, băga mea și pula în măsa. Zi-mă, Iafa, mergem la etaj în pula mea? Da, Băga mea și pula, dacă vrei să mori. Da, nu știu, poate. Stop it. Get some help. Un like, o speritură. Fii atent. Nu, Când nu. se sperie oamenii. Nu. Un like, sperieți pe... Sperieți? Mă bagă în sperieți, poate. Sincer. Sperietură de-a mea pentru tine. De-a ta, tu nu te mișcași de... Băga mea și pula în ciorile lui Itachi. Tu nu te speriași deloc, eu când săria la mine în pulă mă făcui... Nu-i vina mea că tu te joci să cel nu mai joc. Băga mea și pula, că iar se auzi în urechea stângă de data asta. Stânga. Ea vrea să-mi dea la viol. Măcar nu același nigăr, era acolo și adita mai nigărul. Nigger. Stop it. Get some help. Nu în camera asta. Nu vreau viol masiv. Viol masiv! Aha. I come for me, why don't I listen? He come for me. Need pule, am nevoie de pussy, deschide-mi pula mea asta. What? Am intrat? Sper că mi-a dat crash. A, nu. Nu mi-a dat crash. A, acum așa intrai în parcul ăsta, intrai în penis. What? What the fuck? Bă, urăsc parcurile naturale în pula mea, că e direct pădure, doar că e... Outside park has 3 cars available for rental. Mă, știi eu meu engleză. Băga-mi și pula în gura ta. Ai mei! Ai tăi. Am luat o pagină din 8. Run, nigga. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Știi că îmi place să fac troll, nu? Știi doar. Da. Bă, nu băga Bă, așa mai... că vrei. Nu băga manele, că nu... Unde pula mea? Unde? Ah! Fugi! Nu, păi era clar că o să vină să mă violeze după ce am luat o pagină. A doua pagină. 2 din 8. Fuck. Bă, las. Run, run. I'm fast as fuck, boy. De lângă mine. Bine, nu știu dacă e lângă mine neapărat, dar vreau să plece în morții lui. Te trecut de un costum. Vai, Aha. 3 din 8. Viol masiv has coming. Bă, nu.
că nu vreau, nu, că nu vreau, că nu, că nu, că nu. Cum zic, stați în pula mea aia. Stop it. Get some help. Bă, mi-e frică în pula mea, sare ăla peste mine în pulă. Bă, fii atent. Bu. Ah! Da, încă un pic și îți la muie la cât de tare m-am speriat. Gata, deja m-am picat pe mine. Bravo, Iafa, faci o treabă mai bună decât a făcut Smiggle-ul ăla care m-a speriat, atunci băgam și pula în murății lui. Da, să știi, bă. Gățești pula în măta! Dar nu vorbi, bă, nu vorbea așa de Bă, du-te dracu că ăla vrea să-mi bage penis în gât. Păi nu trebuia, bă. Sunt păi pișat tu la erai cur. gata. E o mașină aia în depărtare. Nenea, ia-mă cu mașina, băga-mi și pula în gura mea. What? What the fuck? Please help, nu vreau penis în gât. Bă, dacă Slenderman e mare, înseamnă că are și pula mea. 4 din 8. Ah! Și l-am văzut clar de data asta. Încă e acolo, stai și se uită la mine în pul... Nu, nu te cred, Iafa, ia uite-te pe unde mă bag. Mă bagă prin lanul de pule în cur. Surprise, motherfucker! Eee, vine de acolo! De ce pula mea nu mă las gardul să mă duc în morții mei undeva? Stop it. Get some help. Bă, pula. Fuck. Merg prin porumbul ăsta, sigur n-are cum să mă sperie dacă nu-l văd. Iafa e în spatele meu, Iafa. Eram sigur. Bă, Iafa, mai ești în pula mea? Iafa. Fac. Bun, am revenit. Și trebuie să fug, dacă nu mi-o penis în cur. Mi-l de Iafa asta, așa de conectat, că știu, nu știu ce pula mea a făcut, dar a făcut ceva. Și acum așa fug de limbricul ăla, ca să nu-mi bage penis în gât. Dar oricum, bă, e o din aia, mi-l ăsta apără, e o din aia, e o pula mea acolo. What? What the fuck? Eu am 9 coi în total. Un coi de-al meu acolo așa. Are o pagină și nu mă lasă să iau futul în gură. E o pagină, de aia nu mă lasă. E fix pe ăla, pe turnulețul ăla. Pe turnul ales. Pe colonul lui Traian, aș zice eu, da, asta e. Uite, e acolo, e acolo. Fix în vârf. Bine, nu cred că e în vârf, dar e pe ea. Și eu știu chestia asta. El știe că eu știu și eu știu că el știe că eu îmi bag pula în măs. Mă joc 3 jocuri deodată. Bă, du-te dracu, ia și te uite că de-aia îți dă share screen. Mă uit, mă joc la 3 jocuri. Te joci pe Flappy Bird în pula mea. Ia să-i trec, la Flappy Bird ai trecut de 1. Era să trec din nivelul 1, bă. Oh, am făcut primul, al doilea m-am dat cap. Să vezi ce cap îmi dăm el în pulă dacă... Ba, acum gata, mă intru pe Minecraft. Nu-mi place, pe Left 4 Dead. Bă, dacă vreți, bă, și Left-ul jucăm după în 3, că joacă și Milogul de gâscă. Cine joacă? Gâscă.
jucam între ele for Dead pe un custom map de-al meu. Am eu downloadat niște custom map-uri. Cine-i gâscă? Nu-l știi? Nu știu. El te știe pe tine. Adică... Știe că te joci cu Lingi, cu milocul ăla de Lingi, că te-ai jucat de fapt. După ce te-am furat eu din mâna lui Lingi. Lui ce? Cu dă-l dracu. Ia uite o altă pagină pe silozul de apă. Să vezi cum dă ăsta mare penis în gât acum. 6 din 8. Băi, ești de bun, eu chiar reușesc să termin Slender. Din prima, așa, fără să-mi bage la mie un pic de penis în gât. Bă, adică nu vreau. Adică nu vreau, sincer, așa că nu mă supăr, dar mă mir. Fac. Bă, da, așa de curiozitate tu, în afară de copaci, nu vezi altceva? Frunze. Și în afară de frunze și iarbă. Îl văd pe penis în gât ăla. Și în afară de penis în gâtul ăla. Te văd pe tine. Ah, ce drăguț. Păi dacă îmi suși pula, normal că te văd. Da. Urât, urât. Îmi pare rău, că nu ți-am zis mai devreme. Ma, să vezi ce zic eu. Mă, penis în gât ăla încă e după mine? Da, e după mine. Bă, vreau să apăs pe F5 să mă uit în timp ce merg în față, să mă uit în spate ca în Minecraft. De ce? Păi gândit, îmi știe secretul, sagma, suși pula. A mea? Da, de ce? Nu ați mea. Și din partea lui nu e urât? Că bag acum pula în gura lui. Te invoc să-l omori. Și atent. Și eu invoc puterea străbunilor să-și bage pula în morții lui dacă mai mă urmărește mult. Invoc puterea străbunilor să stea la muie dacă mai mă urmărești. Dați-i la muie, străbuni. Bă, mă văd acolo și am luat paginile. Știu. Bă, oricum acum așa am memorat paginile, știu de unde să mă duc să le iau. Dar m-aș bucura dacă aș găsi și ultimul loc de unde aș putea să iau pagina ca să scap în pula mea de el. Oare dacă mă duc în apă pot? Să mă duc prin apă? Nu. Nu. Nu-ți permite. Așa e, ce pula mea trebuie mie. Fac! Marș în pula mea, Slenderman. Bă, mi se pare că aveam 18 minute de filmat. Ultima oară când mă uitai, cred că o să termin filmarea cu vreo 25 de minute plus edit. Cred că ajung la undeva la 17 minute. Hai mă că intru aici în bag pula. Ce-o fi? Eu ăla care stau vreo 3 ore doar pe editul. Da, eu nu stau atâta. Nu? Da, tot eu ăla care nu postează din 9 luni. Totul ăla care nu ai canal. Păi ce ai tu acolo așa se poate numi și el canal? Pula mea! Bă, mă tot uit în spate în pula mea, în realitate și mie să nu-mi dau nas. Bă, ca să te uiți în spate în jocul ăla apasă alte 4. Da, merge, știu. Ți s-a mai spus că ești inteligent? Da, știu. Nu trebuie să zici. Și ești și foarte special. Da, prin special mă refer că ești handicapat. Bă, n-am pe unde să mă duc, asta îmi dă viol masiv. Păi, nu meriți asta. Nu!
De ce? O să-mi bagi asta spermă în gât. Ia mă că mă duc pe aici, îmi bag pula morții lui. Bă, beste frumos. E în spatele meu muia, nu mă lasă să joc deloc. Ori mai bi. Haide, dă-te în pula mea. Rush B, my friend. măcar dacă aș auzi Rush B. Rush B. Rush B, my friend. What you don't talking about me? Mă, dă-te în pula! N-am la muie, hai. Ba, pula morții lui, retrai quit. Cam atât a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut cum am speriat, ba pula în Rafael, în Iafa. Ei. Hai, asta e, la revedere!